Deci, școala este o instituție unde organizează educația copiilor, printre care este și educația ecologică. Implicarea copiilor în activități ecologice este foarte binevenită pentru a salva locuri importante în natura comunii, pentru a păstra însuși izvor din care se alimentează locatarii din sat, este un lucru foarte important. Și deci cred că ca rezultat va fi într-adevăr o mulțumire din partea populației că elevii vor salva izvorul. Potabilă de o calitate superioară. Deci el face parte din izvoarele cele mai puternice care sunt aici în împrejurul satului, la marginea aceasta de sat. O să fie o zonă foarte bună de sănătate și locală și de republică. Are pentru toată populația satului dintre Și elevii, în urma la activitatea dată, cred, vor fi mai responsabili în natură izvoarelor, da, fiindcă apa este izvorul vieții. Cred că ei vor fi cei care în continuare o să ducă orele ecologice cu cei care sunt mai mici și educația populației în plan ecologic.